Ce vrei tu? Ce vrea fetița? Ia zi lui nene. Fetile, pici, pici. Ce fetița? Ce? Ce, mă, nene? Ce vrei tu de la nene? Ia zi. Ce? Ce vrei, mă? Ce vrei? Ce îi spui tu lui nene? Ești supărată pe nene? Ești supărată? Ești supărată? Hai, mă. Ce vrea fetița? Pici, pici. Ce fetița? Ce vrea? Ce fetița? Ce, mă, nene? Ce foame? Pici, pici, ia ceartă-l tu pe nene. Ia ceartă. Așa ceartă-l. Ceartă-l, nene, ceartă-l. Ceartă-l. Așa ceartă-l, ia. Pici, pici, hai ceartă-l pe nene. Pici, hai. Pici, pici, hai. Hai, fetiță. Hai ceartă pe nene. Ceartă. Hai, pupă, pupă pe nene. Pupă, pupă. Pupă pe nene. Hai. Pici, ceartă-l pe nene. Ce? Ce vrea fetița? Ce, fetița? Ce? Ce, nene? Ce?